Bună seara, tinisis nutritori! Mindiescu că nevideți că navdız gini, tora seara nidzem tâș tulcea și ne videm și navdzăm cu George Șișcu, ți este deputat tu Parlamentul ale României. Și va ne spune că mai ultimul obeț, el, tibana lui, tizânatea lui. George, ghini ne vidiști tu mă armânească. Gini fanflai, vă mulțumesc cu multă ticăli seare și eu cresit simt de aduntură seara. Tini crescuș acolo, te amintași și crescuș tu județul Tulcea, când a și achi Da, căsii. tută bana Și o abănai. Să spui ni cheamă de părinții, de păpânia tăi, de au venit și de apoi va să zburăm ni cheamă și de ficiurani. Sigur. Da. Păpânia mea vine din Grecia, de la Clivi, doamne tati și aliman și al tati. Vine în vârgărie, în Târăstor, pe la Hașchioi, parcă, dar nu știu exact, dar parcă Hașchioi le zicea. Apoi vine în Dobrogea la Sarighiol de Deal, lângă Beidaut, comuna Beidaut, satul Sarighiol de Deal. Eu va între Beidaut și Casimce. Armâni știu că zona aceea era plină de armâni, de la Beidaut, Ceamurlia și de jos și de sus, și Baia avea și Camena, Stejarul, Alexandrie, toți eram acolo, un gemă și de armâni. După ce vine în Armânie, deci mama cu tati a vrut în 1963, eu mă aflai în 1965. Mă aflai Baba Dag, eu să aveam o tată părinții mei și de când mă aflai nu avui tu cărțile mele altă adresă decât la Baba Dag. Mama gine de soi al Burecu, Crista al Burecu și Zoe al Burecu, și tati era din soi al Șișcu, Custica al Costa al Șișcu și Maria Șișcu. Tati avea un soră și un frate. Din păcate, și sora al tati, Dodasica, cum îi zicem noi, mai bănează. E tatăl meu tati chiru în 1984, de tineri, la 46 de ani, și fratele lui mai târziu, prin 2000 și un pic, nu mai știu exact, nu vă zic doar... Nalătosești. Da, și din 2000, mama se mută cu fratele meu la Constanța și eu am așa în Baba Dag, dar știi cum e la noi la armâni, soția mea lucrează la Constanța, dar nu chiar armân împlinit dacă noi am soi sau dacă noi am o casă, un apartament la Constanța. Deci, să continui dărmașă și în 1984 chiar tati, mama nu se mai recăsători, nu din partea mea așa frate, că eu mai am, ca să duc aminte și de fratele meu, am un frate mai mic cu 7 ani, care poartă numai pap, părinții care Cosmin în loc de Costa, și papul Scârșică era un nume mai modern, așa, că să ne semnăm pe calea pe care să fugă lumea pe la oară. Cosmin venea de la Constanța, e căsătorit, are un ficior și mama așa de cu el. Eu, taifa mama Constanța, cum zici, lucrează soția acolo. Eu, în schimb, eu cafegiul la Tulcea, eu am cabinetul parlamentar. Bun, ca să dăm era un rezumat, cumva să nu fugim a largul de subiectul. DPC, școala generală la Baba Dag, după care avea liceul energetic la Constanța, în promoția, în generația 1980-1984, și a avut o clasă foarte bună, să știți că aveam și câțiva armeni în clasă, noi pe vremea aceea, Chirulățel, intrăm din 36, vreo 28 din prima dată la facultate, era liceul al treilea cotat pe vremea aceea, avem un profesor bun,
de matematică, domnul profesor Andrei Gheorghe, care îi da Dumnezeu sănătate și că Nica bănează și care fute noi ca un al doilea părinte și a văzut de pe un moabet pe care o văd cu el într-un moment important al vieții mele. Și după care, în 84, chirutat în ianuarie, terminat liceul în vara, în iunie, într-adevăr, mi-ntingeam este evenimentul din viața mea și adică si că rămași, mai eram mai mare, un fel de stâlp al casei. Voi în mamă sarpă să-i da Dumnezeu sănătate, că bănează Nica are 86 de ani și cred că mă treaște tot că e frate meu. Sănătate și de la noi. Mulțumesc frumos. Și nu vreau să mai recăsătorească, zic că să aibă grijă de noi și de nipoți sau de nipoate și parcurgim o nouă perioadă din viața mea. Eu am învățat foarte bine, să știți, la școală. Pe vremea aceea eram comandant de unitate, când eram pionier, de-apoi și la liceu. Dar chicăsic există niște cheltuieli când am fost la facultate și mama avea un singur salariu, frate numai mic. Era mări hărgile, chicăsescu atunci. Da. Și avea un abete cu dirigintele meu care îmi zice că ca să e sigur că eu avea un simț tehnic foarte dezvoltat. Îmi plăcut motoarele, mașinile. Deci ca să urmezi, totuși, este miracol să o ai. Și sigur ca simță, îi îndrumă către Institutul de Marină, o școală grea la acel moment, nu neapărat ca materii sau ca... Dar era un regim militar, era o școală militară și tora una din școli, că sunt două tora, Academia și Institutul de Marină, dar trebuie să știu lumea că marile națiuni cu flote mari și pregătesc și învață ofițerii din navă în școli militare. Și m-am scris la Institutul de Marină, care terminai, voi zic, intrai al 6-lea ieși, foarte constant, așa. După care plecai pe vapor, pe navig. Navigai vreo 3 ani de zile creier și întâmplarea face că meseria mea de ofițer din mecanică și din inginer mecanic îmi plăcea, dar plecatul de acasă, alargul de taifă și mai ales de mama, pentru care eu am un cult pentru mama, îmi să suferă și nu mai este... Cât kilo erai gat? Tu un an, Câte 6 meși, da? Pe vremea aceea, 6 meși acolo, 2 meși acasă, 6 meși acolo. Și vă zic că toți hârseau când ghineau oara în voiaj, și eu eram lipsit și da, că ghini iarna, care aduc leamnele mamă, Niclo, frate, era mecanic. Oricum nu eram, că zic și nu eram confortabil cu lucrurile astea, că plecam 6 mesi de acasă. 6 mesi, adică eram tineri și am vrut să cunosc pe soția mea, pe Elena, și ne hotărâm doi că mai gândi să cățăm un business sau o mașină, doi de adun, sau eu și adun să nu mai navig. Soția este din Ceamurleia de Sus, din familia Damu, socrul meu era tatăl cu toată bana brutar la mine al TNTP, Gheorghe Damu și Chirața Damu, din păcate și ei chirură. Și mai am 2 cumnați, Sterică Damu, mai marele, și Iancu Damu, mai micul, Sterică e pensionar și Iancu este director la First Bank, la Constanța. Vânează și trămulțai în tine cu chirea, că mai seara numai. Mulțumesc și toți cei care ne ascultă și vânează cu numai și toate bunele. Vreau să vorbiți mai largul de hoară. De hoară, da. De hoară, de Sarighiol, cât și duci acolo? Cât kilo? Eu nezeam Sarighiol, mă duce când eram mic și de apoi nezeam în vacanțe.
dar nu se duce foarte mult. În schimb, acolo mi marcă și de rețea. Și totuși, mutream lucrurile și ațeale casele cu ochile niclui, că ți zic o zbor, când înești peste ani acolo, mi se părea curtea asta, care eu știam curte mare și casa mare, deci văd că și Ca nic. mică. Da. Dar aveam fără specială perspectivă când mă tream așa. Dar a rămas întipărit în mintea mea copilăria și avui niște bunici care mi iubiră foarte mult. Eram primul lor nepot În și pupângii tot n-așa spun vrearea de da, da. nepoță Și și papul este. cel puțin când ziceau, nu știu, se lumina fața când mi vedea. Și atât de mult mi ținură și mi vrură acolo, cât când ajung și la grădiniță, știu istorioara și îmi permite scurtul, jucam cu doamna educatoare, nu știu, ce ne-a adus tata, zghicinți boabe, sunt toți, ne băga pe limba și pe bun. Și eu duc că este arisma, nu știam cum să zic orez, că eu știam pe armânește arism, nu știam să zic orez. Și care ar aminti că îi zici că e grâu de la alb, da, mașini și, da, până la urmă îi zici, dar spune că se numește, îi zici arism. Și doamna educatoare este dat Dumnezeu Sfântat Chinică Bănează, îi zice Alimană Florica, de atunci la mine în casă se spune ce mâncare ai făcut, aris cu lapte, aris, da. Și aduc și eu aminte aici să zbor, că nici nu știam când ești să zboresc când plecai de la dealul. Intrai la școală și după cafe, vacanțe, eram la papul la Sarighiol, lalea meu era tehnician veterinar și industrie și ea, dragoste este și vrea de animale, știi, și că îi plăcea, aveau toate câtândiile acolo la hoară. Cara să știi armânie de acolo de Sarighiol, de cât eu avea venit și cara să știi niscânti numii de fumei, de hoară, care s-a dus aminte, de Madag. Dealul sunt fugiră mulți câte Călăraș, Slobozia și Constanța, cam asta răspândirea noastră de la deal. Ei vin din Drustor, deci nu din Caliaca, din Drustor, o parte din ei vine de Hașpe, de zona țea Tatarat, Magian, nu mai știu prea bine și... Dar Cara să dus aminte îmi dau un nume de fumei nu, de da, acolo. uite, de-al Popii, Silvia Popii, care este și cu Sorină Veară, Panciu era un rapsod, Ștora este un Nicu, care este și el cu Sorin Luam, care cântă la Samarina, sau nu știu, la Yeah, informații. yeah. Da? Ghiuri, care are business-ul la Constanța, un om foarte bun și foarte respectat, tot idealul Sfântul, și Costel Camburi de la Cambela Prot, tot idealul este, mă rog, nu mai știu și nici nu din dealul Și îmi dau un deal nume, Bică îmi dau era un de, nume de fumei, vreau să da, avem deal Bică nișeam. mai aveam din parcă era teta mea, Aurica, din neamul al Bică, Caimacan, mă rog, da, și el am rămas, deci vacanțele tutti, până Petrița acolo, Sarighiol. plecarea noastră, Lali, Gheorghe și cu tati mare, plecarea la Constanța în 1972. De apoi, câțiva ghineam în vacanțe la Constanța. Știau pe lângă stadion, pe Banu Mihalcea, și nici a rămas întipărite când a trăit liceul și zui la Lale, acolo, gazdă, da? El era ca ficiorul lui, el a avut 3 fete și pe mine mi-e vrea foarte mult, că era singurul nepot bărbat până să află și fratele meu. Dar la Constanța lucrurile intrară pe alt făgașe și intrară pe alte cale, cu mai mulți mocani, dar noi nu ținem soia, să știi, foarte... Eram toți și străzile țeale, în jurul Pecei Chiliei, stadion verde al papă, toți și n-am foarte des ba la un, ba la altă și După TBTC și Institutul de Marină, te-ai priminat tu Xani? Oh, Cum da, era? da, 3 ani, da. Navigai foarte mult în zona vestul Africii,
sudul Spaniei, prin insulele Canare, în Mauritania, ne-am des în Și Senegal. iuțul lohari n-ai mai mult, iuța În, buhari. mai mult îmi plăcut în Las Palmas, în Gran Canaria, în insulele Canare, și Alicante, îmi plăcut, intram acolo, mai alimentam și așa, dar nu și de mult. În schimb, în Las Palmas am o defecțiune uneori la vapor, la elică, și zum un mes și 3 săptămâni. Și pașii ziceam că parcă băneam acolo, a voit ora, nu voi să arătă, voi la un moment dat, îmi trecut pe minte, să nu, că era foarte, Dar mâine foarte, acolo. da, dar mintea mea că mama să rămână singură și așa, nici nu s-a pus în discuție, dar ei n-au, că erau mulți mucani acolo, care mă îndemnau, și plecați, mă, ghiniți sau când vedeți țighineța, dar ca nu ar nu fi pe punctul să A, rămână. este era Tuțian să fie asta? Până în 1989, Când o 1990, ați dacă ți mică ai era și două zorii. voiaje pe vremea lui Ceaușescu, adică Mm. două voiaje de practică, și începui pe mine Revoluția mea în voiaj. Și atât de mult suferire când vedeam ce se întâmplă în țară și că na, tineri siertul, îți părea că te irosișe. Asta dragi finica mai mult. Da, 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 da. Și deci naviga o perioadă care mi-a marcat așa existența, și ca mi-așezai ca om, te marchează meseria asta de marinar, nu e pentru oricine, așa să știți, e o meserie mai dură E, și din sensul că este zori, siv gata, cât chiro de da, acasă, sigur că da. nu e Și, atât de plăcior. Ja uh, tim šat, că vezi locuri vai Xenia, imaš multul chiro hi acolo, da, hi și amari, hi apă, există, hi da, doza aceea de oceanus. exotism, de vezi lucruri noi, mai ales pe Chirolul Alantu, când vezi, zic că intram cât un magazin cum e Penny, cum sunt astea la noi de cartier, nu? Și rămâneam, nu stai să... Dusit. Da, și mi-nduiam, cum ăla e să ia, nu-i ghini și la noi e ghini, când mutream cât un magazinele țele intrau toți oamenii, nu mă așa ți-ai avut și noi nu permiteam decât luăm sucuri, gumă de mestecat și... Dar imediat după Revoluție lucrurile se schimbară și la noi. E, și după ți BTC și este tu lucru, când a 3 ani zicești că erai Da? pe mare cu Pamporea, Da? de apoi ați adra și altul lucru, a Îți Chisescu. deschise viața și afacerile puteai să le da și în România, și dacă să ai un fel de comerț cu doi soți de la vapor, și adunăm prima consignație din Bavadan, se numea Taj Mahal, dacă poți să gândești acest lucru, că noi eram admiratori al Donald Trump și zicem, mă, dacă parazia lui nu putem să avem, măcar numai de la cazinoul lui, avea un casino Taj Mahal. Și avea armasi în mama, da, că acolo eu aveam noi consignația la Machidonul la Taj Mahal, da. De apoi cam am amânat, de cum am crăsim și pe după răstăserea de pe frânza de Facebook Armânamea Media, intra și tu administrație. Fu și viceprezidentul de Consiliul Județean. Da, nu voi stric cu peste momentul când o cunoscut pe soția mea Și și ea ca să simțea zic să un spunea și privit că cum mă cunoscut și în Vesta. da, că mie îmi place, ei nu prea, ei, da, mă, nu mai povestea și plecai cu soții, că eu aveam permis, dar nu aveam mașină și aveam Miracle să conduc. Și ei zis, că ne-am la bal, la Ceamurlia, și tine ați condus, că tine și nu bei, zice, și noi... Și ei se îndreaptă, se duce, eu nu știu dacă fiorii când se duc la bal, că nu prea eram la bal. Care se îndreaptă, zice, bă, dar nu e normal, trebuie să simțiți așa în ei. Eu eram în bluz și în Adidas și ei cârțâneau tot. Și cum Avea îi drept în bine, tine. toți eu mi-am surat. La mama se, acolo zi pe soția mea, care era sora unui prieten de-al meu Era și țiturile de Andamus, era ziua hoară, era un da, era Andamus ziua Coare. De fapt, nu ziua Coare, era ziua minerului, în august a în an. ziua. De la Isadra la mina al pe ziua minerului, de apoi de seară vinem în Ceamurlia la Bava. Și acolo vizui, o perioadă ne cunoscum, și în 93 ne căsătorim. În 94 se născu
Teodora, fata Da, mea, care are 30 de ani. Teodora. Deci, bănează, să fie sănătoasă. mulțumesc frumos. Părinții, în general, nu fac lucrul ăsta, dar eu chiar nu am ce să-i reproșez copilul ăsta. Și sunt foarte mândru de ea. Pipiripan. E. Da, și nu vreau să o ajut cum adrăm noi armânie, că eu foarte dur termen, să știi, și să revenim și la esto moabete. Și zice, nu, ea aplică cum adras tinitora și lucrează la o multinațională, e foarte bine văzută, tot să fugă la niște cursuri în Austria, dar am un copil bun, să-i dea Dumnezeu sănătate și să aibă noroc în viață, cum a avut mama ei. Elena, soția Da, mea, Dumnezeu să aibă tipi gândiți-vă, bună. da, Și de-apoi, cum ziceam, înainte intra și tu administrație, da. ți Intrai pe lucru a administrație, treia acolo. nu, intrai prima oară, știi, în politică, în viața politică, crescui cum trebuie să crească un politician. Deci eu la Mama, intrai consilier local în partea, eu fac parte din Partidul Național Liberal din 1996, nu Din mai Partia Liberală, e, deci așa. nu voi la partid, m-aș în Partidul Național Liberal. Și fui consilier local, consilier județean de apă. În 2012 intrai vicepreședinte la Consiliul Județean și cum e în politicul de multe ori se întâmplă, a fost un moment în 2014 când în ordonanță 55, când puteai să treci de la un partid la altul, și așa s-a dat o nouă majoritate în Consiliul Județean la Tulcea și îmi ziseră ori să rămân independent, ori să trec la PSD. Și nu fui de acord și automat mi schimbam din funcția de vicepreședinte. Știam ce se întâmplă când zici că nu fiu de acord. După care lucrai în primăria municipiului Tulcea un an, când plecai din vicepreședinte, director la servicii publice la Tulcea, societatea care se ocupă de gospodăria municipiului, de la măturători, spații verzi și dezăpeziți, mă rog. O slujbă care m-a marcat, adică aveam foarte mulți oameni în subordine, foarte mulți oameni și vedeai rezultatele muncii sau nemulțumirile și bucuriile oamenilor, le vedeai zilnic. În 2016, candidai pentru funcția de deputat pe listele partidului, pe locul 2, pe locul 1 era Vasile Gudu, tot armân, Lică Gudu, un senior liberal pe care noi respectăm foarte mult, să știți, și un om foarte vrut al la Tulcea, tot răsmută Constanța, că e pensionar și zice că are nouă meserie de bunic, da, Dumnezeu sănătate Ea și tipa, Dora. de pap, da, și el și am în carte de muncătorul mi trec bunic sau pap, cum zicem noi. Și a început cariera de parlamentar în 2016. În 2016 în Parlament intrai în Comisia de Transporturi și Infrastructură. Vreau să te întreb, Ninti, să trecem la partea asta de lucru tu Parlamentul. Dit lucrul adrat tu zânatea ta, din BTC și Institutul de Marină. Și Da. după dit lucrurile ți le adrași la tu administrație. Dit este dau locări, ți te ajută mai mult tu atunci când ajunsești deputat. Să știi că școala militară mi ajută foarte mult. Da, o disciplină Lipsește și și bătutii pe Arada, și? da, și eu, atunci am și un om foarte echilibrat, foarte punctual, foarte, așa, nu-mi place nu-mi place să mintesc cu lucrurile, să dau peste cap un program, fac eforturi pentru lucrurile astea, dar, cum să zic, eu conduc foarte mult, în aproape zilnic Constanța, Tulcea, deci dar cam 5-6 mii de kilometri pe mes și nu e în greacă, pentru că să știi că meseria de parlamentară are și satisfacțiile ei. Mulți, știi, zburăscu, dar trebuie să trec peste lucrul acela, că și noi suntem oameni și nu toate ralele de pe lume este de la noi, de la politicieni. Că și noi minduim lucrurile atunci, când mulți mână zis că hi pentru sau hi împotrivă, minduiește că poți să
să afectezi viața multora. Adică nu e chiar simplu așa cum trebuie să lumea. Îți duc acolo, mută mâna și așa. Ați pus mâna acolo, trebuie să discuți, să cu tine ai o părere, alții au o altă părere și să ajungi la un consens. Da, cum... Ce hări minduiești că lipsește să aibă un om politic? Sigur, în primul rând, un om care știe să ascultă, nu să afdă, să ascultă. Că de-am zis târziu, dar ascultatul înseamnă altceva. Să poată să... Știi cum era un zbor, nu mai știu eu la zi, dar la un moment dat, ca să pimucănește ca și rimează, nu mai cazi de unul singur, pentru că tu ești suma celor care te-au crezut pe cuvânt. Adică, din mintea oamenilor, le zici, zboară, le zici că minduiești să tine, ți vor să de ei și le zici, dar la un moment dat, când ei te pistipsesc cu și te petrec ceva, trebuie să dar ceva să-i mulțumești, adică să nu, oamenii trebuie să înțeleagă că petrecură pe un om acolo care îi reprezintă și în care își băgară încredere. Da, deci se revin armași în comisie Ștora e la al doilea mandat din 2020 și a și vrut bani, eu coleg cu Michael Gudu, cu nipotul la Un Ligă. alt armân. Da, dar voi să înțeleagă lumea că nu trebuie simplu numai pe care o are, că o are ca la alea lui. Michael este un coleg foarte bun, un om foarte muncitor și merită să fie pe locul ăsta, adică nu cu moștenire, cum mai zic unii, că mai ales nu a noastră lanță, dar este un băiat extraordinar și un băiat deștept și o să mai auzim de el ca politician. Tu, vreau să te întreb așa, de lucrurile ți la dragi până tora. Care minduiești că fu n-ai mai mari amintate cu a tău? Păi, bineînțeles, taifa, că dacă e să luăm și cariera mea politică. Băi, știi că să zboară despre tine niște alanți, de poate nu e tocmai din meritul așa, dar eu sunt un om foarte respectat, știi, și lucrurile astea mi cresc cu mult și nu mi-ar cine să zic, pentru că văd oamenii cum relaționează cu mine și, într-adevăr, nu dezamăgi oamenii, înțelegi, care își băgară încrederea în mine și de mine e o realizare și... Eu am auzit că tu tesa este de deputat, a închisit și un minduiare, o idee, o inițiativă, că să-ți iortusească și una ziua de armăi. Că Da, mâine este avem 30 oflul de meu mai și când polul iortuzim meu ziua este. armăilor. Da, Și vreau să spui nici da. inițiativa ta. Este un proiect de lege pe care l-au făcut la, cum zic eu, după discuții cu Stedică Fudulean, președintele Farei Armânește și pe care îl știu din mic și care mi-adun daima și la București și la Tulcea, care îmi fecior foarte cu multă energie și foarte determinată așa, adică să dar loc. Nu pistipseam ca să băhăt de greu. Eu am cât soț de toate partide, zic, băi, eu când am venit cu cărțile pe mână, să le zic, băi, voi votați că... Oară, tu-ți va zic că Da, e. dar de la un moment dat trebuie să schimbăm și numai, că ziseră deci nu puteți ziceți ziua națională, deci puteți zborul este Da, național. este formula ziua amiletiei Da, armânească din România. Armânește din România, da? Ziua comunității armâne sau armâne din România. Dar nu știu ce zic. De oara aceea, de minuta aceea, eu dai mă zic așa, niște oameni neveduți, se fac, se întâmplă. Nu știu câți totuși bloca, nu ne băgau la vot, în comisii. De partea de la și în comisie trebuie să votează este lege. Intrai, faci cerere la grupul meu și intrai chiar secretar. Și găsesc că trebuie să o amânăm pentru că
sunt niște discuții cu Academia Română. Doar nu vă dau nume, dar din păcate și câțiva armini de-a noștri nu fără de acord. Proiectul meu de lege are 3 rânduri. Vreau să, la ziua de 23 mai, să fie ziua comunității, cum zicem noi. Nu Eu aduce aici aminte găsesc că ceva sunt de... și sunt și alți mileți care au Absolut, da. IGZ-ul, nu? Nu ziceți ceva de minoritate, că au ai pun la lor. Că vreți să vă declarați minoritate. Domnule, zice, când zic, oară să ne declarăm minoritate, dacă trebuie să apară un nou proiect de lege. Atunci, luați orice hotărâre vreți. Eu tot vin cu un proiect de lege din 3 rânduri. Deci nu e nimic ascuns. Ca să zici între fraze sau poate fi înțeles sau interpretat cumva. Deci, acutare, 3 rânduri. Știu de eu în blocajul, dar nu e momentul ăla să zburăm. Și A să se mám kaže. că jaz ti šansa, kaj je to projektu, si bo razumel Eu, in da, ti mi legea. că da, dar trebuie, și ați vorbit cu Sterica, trebuie să mai discutăm în special cu cei de la comunitate, de la grupul parlamentar al minorităților. Să aflăm Să acolo una spărească dacă mai noi bună am, chicăsare. da, să spărească dacă noi am vrem minoritate, asim o minoritate destul de mare și din sumele care se alocă așa, noi o să luăm o cotă mare și pavaz du se cu minte, da? Eu dai mai zici, dar Tot n-ați ajuns din mobeta la părat. la parat. Zici, dar noi chim un minoritate care mi-ar Dumnezeu, nu chim peste medii, ca, nu chim oarfăi, nu suntem noi parazi zi care ne dați voi 1.000.000 de euro pe an și care trebuie să demonstrăm ce avem cu ei, că doar noi luăm și ducem acasă. Dar Emš, caras poate vă răzu și să-ți facă acest lucru, ați ai părat sigura ca acum ti alti mileți, poți să te ajutor, știi, absolut, sigur că da. armânami, ca să se Sigur andreagă că da, dar cum, doar diținarea culturii și a identității armânească. sigur că da, doar nu știu exact suma, dar să zicem că e 1.000.000. 1.000.000 de euro e 1.000.000 de euro. Nu o sparge cuiva, nu? Mai ales a comunității noastre care văd că parcurg dăm și noi și nu știu și pe Gigi Haliț și eu contribui la biserica lui. Am zis că vor să dar ori tineri și altă biserică. Deci noi nu și dăm parazeților, nu, dar s-a spăreară foarte tare, s-a spăreară. Tot nu știu dacă adică zborul potrivit, dar și câțiva armâni de noi să mintire lucrurile acolo. Eu mi îndoiesc că ale în mintea bună și nu o să mai... Ți Nu mai lipsește opresc. după mântuirea ta, ți lipsește să dară un tineri, tora dimizăm un tineri armân, care îți mântuiește sintră tu politică, ei asti tu politică, tu ahurhită. În primul rând, Ți lipsește să dară el ta să ajungă să ajungă tu parlamentul, zicem. în primul rând, serios. Hai că și să dea o școală bună, dar să o dară, nu să ducă să ia diploma și să zică că am și eu o diplomă și merit una. Pentru că a să adună acolo cu situații în Parlament când duchești dacă nu ai baza adevărată. Adică Bază că să aibă sculii, praxii, praxi, să aibă și carul ăsta, să-i plac să zbărască cu lumea, cu oamenii, să străxească multe, că, da, mai zbărăsc cu oamenii, știi, când ajungi politician, lumea cred, și noi chim oameni și noi suferim când chim jigniți și noi chim, că eu de câte ori neg la andamul și cu lumea, zic că eu, unde e cel care l-a înjurat voi când deschideți televizorul, unde te chiu eu. Dar trebuie peste este, știi, cum zic, nu ca să ai stomac de politician, asta este, oamenii de multe ori minduiesc că toți le se întâmplă rău, îți datorează altora, nu lor, știi? Când ai o victorie și când un succes e al tău, când ai un eșec, tu să stipsesc că tu sunt de vină, în afară de tine, știi? Da, trebuie să fii un tip educat, cu școală,
Ai serios, practic să aibă care să zburăște cu Dunyaua, si un da, om tinistit. da. Și Și ajungo este lucruri ca să ești migrani. aș să, cum zic eu, să crească normal, să nu se înmisească, Să aibă răbdare. răbdare câțiva ani, că tot e, dacă ți e scrisă și ați ghină oară și ați eu, vă zic că lângă mine, la Partidul Național Liberal, vin foarte mulți ani. Nu mai lângă mine, că erau și ninte. Sunt și oameni mai vârstă în Partidul Național Liberal ca mine, la Tulcea cel puțin. Și tot rămas să încep să dau nume, cum e Licășacu, cum e Nicu Chichi, Lică Gudu, ninte și primarul Hogea, din ninte tot armânia Meglân de la Cerna. Dar eu, să știți că eu foarte, îi voi mult pe arminși. Dai e n-ai lângă mine. Uite, dai la Babadag, eu un organizație de PNL, eu avem primar de 3 mandate și toarele al 4-lea. Noi toți alegăm ca să luăm voturi, ele sigur garantez că ia peste 60, dacă nu 70%. Vicepreședintele căritoră la Consiliul Județean Mihai Culeni, tot Armânia și tot din Bamadan. Păi, că ați văzut că și două zboare, când avem lista pentru Consiliul Județean Toran, E că Tora Crisescu că la lider va candidezi de Consiliul Județean, așa? da, da, candidez pentru Consiliul, pentru președinția Consiliului Județean și eu adrai lista o schiță cu listă cu numele de colegi de-a mei care se intră ca pe lista de consilieri județeni. Și seara pe la zați mi sună Michael, colegul meu, zice, măi, hai să minduim din lucrurile, zice, când primii 12 săptămâni mâine este, zice, să ne răspândim un ham că deci, bă, da, ești un lucru că merită sigur, nu că s-or mâine, dar dacă vrei să mutrim lista din nou, nu mutrim. Și mai, într-adevăr, mai așezăm altfel lista. Dar nu este prima condiție ca să în partidul în care fiu eu pe liste. Toți ăștia care sunt pe listă sunt niște oameni care noi avem încredere și care lumea are încredere. Avem tineri, miticănuri care de neavă zburie în Norvegia, tot plecat, lucrează la șantierul naval, inginer, care din Norvegia, prin telefon, ne îndrează tot cu tipărituri, Auați la primăria Tulcea, avem lângă domnul primar Ilie Ștefan, care este președintele partidului pe județa, viceprimarea este George Șinghi, city manager este Nicu Bibu, Bibu, tot idealul sunt și ei, adică, dar aduc mică oamenii chiar sunt buni pe ceea ce fac, adică nu să clomași că soar mâine. Adică George Șinghi este un expert în calculatoare și ține acolo toate proiectele primăriei cu național nimeni până acum. Adică nu mași că soar mâini, oamenii chiar sunt specialiști buni. Și Tulcea se observă după o perioadă că îi bag mâna armând, lucrul iese bun. Dito aici să tinerii ți cunoști să n-ai psândit dit partia tu care ești hitin tora. Vezi vără tineri care să-l vezi așa mult axi, ta ducă mă largu mult în altul tu tesi politică? Da, da, sigur că da. Păi, unii este Michael, colegul meu de la Parlament, care e și oricine, nu are nici 50 de ani, și în politică nu e tânăr, e și la 51 pic de ani. Da, eu nu mai fiu tânăr, da? Dar este Michael, mai este George Șinghi, cum ziceam, Mitică Nurciu, Georgian Caraman, primarul de la Babada, care este frățiorul meu, doi pornim la drum bine. El mai târziu vine lângă mine, dar uite, ți lucruri bune drum acolo, Babada se schimbă. Într-adevăr, sunt mulți de etnie romă acolo, dar ce de drum, Dumnezeu ne lasă cu Eva și noi învățăm să bănăm. Că ați văzut cât e de respectat Georgian și de către etnia țea, a zis, bă, uite că mă seama că e țelui harul de politician. Este fapt plăcut și respectat de oameni. Deci, ghipții, sau cum zicem noi, romii din Mamada, să știi că sunt printre cei mai buni platnici la impozite și taxe la Mamada. Pentru că Georgian plus arcul și zice, nu, vă demolez casele, dacă nu, vă păltiți dările.
Și demolăm una, nu foarte și mare, și unei, țin minte că, Ați găsit. da, și atunci erau amenințele astea. Deci cu noi este calea. Bine, în 2016, că este lucruri, Georgian câștigă primăria Babadagului la un vot. Un singur vot. Și numărarea voturile duminică fără alegeri până luni, pe la prânzul și tot ieșea câte un vot. Iarăși numărăm că-s greșit, dar un vot. De atunci, etnia romă înțelease că cu noi este calea, deci nu există, trebuie să plătească. Că ei sunt mutare atunci, înțepați de câțiva adversari de noștri, și înțelease că calea și asta, deci nu poți să dai acasă, să iei În mașină. omorle lipsește și bătânisite. Da. Și noi sunt Yeah. e foarte respectat, toți îl vor, toți își plătesc și cu ocazia este demonstră că orașul se schimbă. Tot erau străzi, nu puteai să străzi cu ciciorul, nu cu mașină. Da. Yeah. Tini tora zățemti alizările astea, ți numesc lui Cirișar. Da. Ți planuri ai, ți vrei să adari cara să amință. Da, da, Dumnezeu să amintă și cum ziceam, eu mai lucrai în Consiliul Județean, știu ce am de adrare. Cum îți duc lucrurile. Da, adică nu neg acolo să înveți un an, doi, cum fug lucrurile pe acolo, pentru că știu deja. Oamenii cei care aș lucrez, mare parte dintre ei, mi știu că ei lucrau, și nici când lucrai acolo, nu neg eu cu idei revanșarde, nu neg să fac acolo să deselenesc cu, cum zic ei. Un lucru să zic sigur, oamenii zin liniștiți la muncă. Tahina când se scoală de pe gărvate, nu ați zic, bă, nec la lucrător să iar să-l vede. Acel nu zine liniștit și dar lucrul exact cum trebuie și la dar. Ai văzut proiectul așa mare, tu minti? Am, da, pe care voi neapărat să-l băgăm în practică și e vorba de cele două drumuri expres. Pentru că, vezi, portul care s-a dat la da, Tictimari cama onia, cât eu. De trebuia să dar lucruri și bani malișoară de noi, tot îl încurcă foarte tare, pentru că trec multe mașini pe el, din tot în Moldova, și din Ucraina, și din Basarabia, din Moldova, de peste Prut, din mașini câte Constanța, câte Port sau câte Turchie, câte Vărgării și trec, nu? Și se dacă sunt armaseră normale, nu mai fac față. Deci, distanța Tulcea-Constanța de 125 de kilometri cât are, dacă pe un drum expres o poți face într-o oră, poate și mai puțin, acum o face cel puțin o oră jumătate. Da, și este un obiectiv al meu. Adară legăturile cam da, conexiunea. Știi că există un proverb pe care eu zic daima, dacă vrei să scoți oamenii din necaz sau de sărăcie, dar o calea până la ei, de apoi ei să întreagă sigur lucruri. Dar nu în cale, care ei se poate să... Este două drumuri pe care ele acățate, nu sunt depisite nici ca studii de fezabilitate, dar odată depisite în oară, trebuie presat la minister ca să aducă fondurile pentru proiectul tehnic și pentru execuții, pentru că va fi, regiunea noastră va exploda. Noi o să ne punem amprenta noi a României pe Dobrogea și va deveni o regiune a României foarte dezvoltată și foarte bine conectată la restul lumii, pot zic, numai și la restul României. Da, Dumnezeu, că mea, este xichi acolo și de aeroportul de Turcia care nu lucrează, zicem, Nica. Da, ți zic că să știi că aeroportul cum era, nici nu putea să lucrează, că nu avea tora dar, într-adevăr, nu trebuie să ne ascundem că are și un rol strategic. El, duchiți că dacă s-a dar baza aceea de la Cogălnician de Constanța, înseamnă că pe aeroportul de la Constanța se utilizează din ce în ce mai puține avioane civile. Și noi trăgem și... Nădia că va smută către Tulcea. Da, zină tuteaua. Nu ar fi nicio problemă, pentru că dacă drumul expres să fie gata, până la Constanța își faci.
maxim. Așa este, în greacă, ordinarea asta, că regiunea acolo este mult mușată, este și delta de pe Sigur că acolo, da, și oamenii ar putea să vină de pe litoral la în delta, mult mai ușor, da, mai sigur că, olea. sigur că da, da. Și așa dezvolți, oamenii trebuie să dai cale, să dai cale, că ești Andrei Bana singur, nu trebuie să te foarte mult. Plus, doar că sunt fonduri europene, adică poate să facă mâna pe parați mult mai ușor. Și noi, mâine, știm să dăm lucrurile. Za Dumnezeu să ai tihi, tu alizeri și să duci Cum zicea mai largul Pablo, să mă cât planul țigani graniare. cu ordinarea. N-apuchem și de bitisita emisia noastră și după care bitisita avem și câte întrebări nu mult greale. Așa că Da. te întrebăm știni, ți zbor armănesc cu țarii Hari. Mai, ațele care au o tâncheamă gârțească, fronima, îmi place mie, fronima, Ron. da, că mereu îmi duc aminte și e și o întrebare care îmi plac, fronima îmi place, da. Dar pa ai vreo mâncare armânească cu țarii Hari? Aia pe perghe, zăgărsit, e normal. Și, Ca mulți alți oaspeți a noștri da, de da, la da, emisie. da, da, cred că da. Și cum mâncarea imn ghine și cu cântarea, ți cânti armânesc cu țarii Hari. Oh, da, eu sunt un mare fan al muzicii armânești și uh, îmi plac două, unul când l-am Mindescu la fata mea, alba mea și mșata mea, dar nu are o conotație și, dar, mă rog, zboarele este Țarii Hari să ia. da, și când l-am pe Gigi Sima, când mșata mea cu ochii verzi, ca frunzele de pe crenză, mi aduc aminte de soția mea care are ochii verzi. Mușat, mușat. Masa e tu bitisită un zbor ti mutritoria noastră. Ți-ați văzut că vrut să armâni. Vă da Dumnezeu sănătate, să aveți zile luminate, nopți sirinii, zvâhărsiți de taifă și de bană, și am eu, betea mea, dai-mă de adun ca singirlu, un dor, una vreare și una minduiare. Armându nu chiar. Mușat anche de are de emisii, hrios ti chirolu ți-l nu știi noi, tora seara, că știm că ai multă alegare, este Am zile pe alergare, seara campania eram actualizării. la realitate, îmi plăcut foarte mult, mi-a așteptat și pe mai greu, dar nu fiind să știi, dar mai emoționat viitoarea seara decât Noi, Nica Onoară, îți urăm să ai mult tihi, tu alegeri și tu bană, câți da, nu. da. Și stimânii să ne mindim și la armânami și să Sigur că yurtusim da, că da, sprenghisle de mai așa cum lipsești, că așa ne unzești. da. Hrioști tu țină mutriră și va ne vedem tora Nica Onoară stămâna lantă și de-apoi aia va să drăm și noi una scurtă vacanță și nu voi să agărșesc cu dubitisită să spun că mâine la ora 6 tu Parcul Titan zvirtusești ziua armâinilor și tot oară de la ora 5 cu stanța tu plateia Ovidiu iar zvirtusești ziua armâinilor a atu România. Da, eu Ca Constanța să-i țină mâine, Mutrescu, care să aibă chiro, care nu au să-și adară sigur, și da, neapărat. simtă acolo de adun și zvirtusim ziua noastră. Hărioși că ne mutriți tora seara. Seară bună! Să rămânați n-avzăm bunile. Serios!